Știați că cel mai înfricoșător criminal din serie din Chicago a ucis 8 asistente medicale într-o singură noapte? Pe data de 14 iulie 1966, Richard Speck a intrat într-un cămin studențesc și a început un masacru de 9 ore care a terorizat întreaga națiune. Speck i-a legat pe victime una câte una, folosind o metodă sistematică și rece. Tatuajul său distinctiv, Born to Raise Hell, l-a ajutat pe polițiști să-l identifice mai târziu. În timp ce el tortura și ucidea femeile nevinovate, o singură supraviețuitoare, Corazon Amurao, s-a ascuns sub pat timp de ore întregi, ascultând țipetele colegelor sale. Ceea ce șochează cel mai mult este calmul său complet în timpul crimelor. După o tentativă ratată de sinucidere, a fost capturat și a mărturisit totul în detaliu. Decenii mai târziu, în închisoare, Speck a făcut înregistrări video în care se lăuda cu crimele sale, fără niciun regret. Aceste imagini rămân printre cele mai tulburătoare dovezi ale răului uman pur. Știați că cel mai înfricoșător criminal din serie din Chicago a ucis 8 asistente medicale într-o singură noapte? Pe data de 14 iulie 1966, Richard Speck a intrat într-un cămin studențesc și a început un masacru de 9 ore care a terorizat întreaga națiune. Speck i-a legat pe victime una câte una, folosind o metodă sistematică și rece. Tatuajul său distinctiv, Born to Raise Hell, l-a ajutat pe polițiști să-l identifice mai târziu. În timp ce el tortura și ucidea femeile nevinovate, o singură supraviețuitoare, Corazon Amurao, s-a ascuns sub pat timp de ore întregi, ascultând țipetele colegelor sale. Ceea ce șochează cel mai mult este calmul său complet în timpul crimelor. După o tentativă ratată de sinucidere, a fost capturat și a mărturisit totul în detaliu. Decenii mai târziu, în închisoare, Speck a făcut înregistrări video în care se lăuda cu crimele sale, fără niciun regret. Aceste imagini rămân printre cele mai tulburătoare dovezi ale răului uman pur.